Am ajuns aici la rezervația de Zimbri și pentru adulți este 10 lei biletul, foarte rezonabil. Și acum mergem să vedem Zimbri și ne relaxăm în natură. Plante, iarbă. Florile astea verzi aveau un nume. Da. Și este foarte frumos aici. Ne place. Ne vedem. Din rezervație chema Romina, Romică, Să sperăm că nu. Roll. Around. Uite, poiangănul ăsta se plimbă. Unul aici și unul aici. Sunt bros. Pe ăștia eu măcar am bizon de canapea. Muțele mele. Da, undeva acolo sunt și niște zimbri. Dacă vedeți voi, acolo undeva sunt zimbri. Dar nu vor să vină mai aproape. Este ora de siesta. Și mai e unul acolo, în interior. Gata, am ajuns la zimbri. Îi vedeți acolo în spate. Arată foarte periculos, sincer. Dar sunt foarte frumoși. Care ești? Cum te cheamă? Niciodată. Ar fi o experiență. Dar nu cred că am loc în el, pare cam mic. Aș dormi sus acolo. Cred că e mic. Da. E super mișto camera asta, foarte veselă așa. Îmi place. Și baia. Și baia e veselă. Avem un baie vesel. Aici o zonă de relaxare. Foarte mișto. Această improvizație luminoasă. Aici avem un scaun de lemn, mă rog, un fotoliu de lemn, o măsuță de lemn. Iar aici avem cărți. Și de aici se vede curtea. Și arată foarte, foarte bine, îmi place. O să fac poze aici în acest scaun. Arată foarte liniștit și relaxant așa. Ia să vedem cărți. Pușkin. Ce se vede?
Thomas Mann, Sabin Ivan, Doru Popovici. Ok. Coloana infinitului. Văd acolo. Ne mai uităm noi peste celelalte, că nu avem timp. Cred că de aici și are și numele pensiunea. Poarta Soarelui. Iar aici este bucătăria. Wow! Da, așa arată bucătăria. Este genial. Îmi place foarte mult. Da, să vedem și din ansamblu, așa. Vorbesc un pic mai încet. My kitchen, my rules. Avem acolo cafea pentru dimineață. Sucuri. Și aici vinuri de la Chateau Christie. Frumos, îmi place. Okay. Aici mai sunt alte camere, dar nu o să le vedem pe acele. Mergem afară, că ne așteaptă oamenii. Am găsit aici o hartă pe masă. Județul Hunedoara, hartă turistică. O să fac și o poză la ea. Peace, Sara, peace. Zic, Pune-ți o bluză în mașină. Da. Da, faci plângeri la cenea. Hello. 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 Să privim și oamenii de sus. Se uite că vin, se uite. Se vede el după aia. Să nu vezi să ne înregistrare. Să nu spui prostii. Peace out. Da, da. Să-i trimite la colega. A domnului primar Pupeză Daniel. Să nu fiți greșiți cu aplauzele, pentru că să știți că pentru noi și poate și pentru dumnealor, aplauzele și respectul care îl purtați sunt cele mai frumoase daruri care le pot primi din partea comunității. Domnul viceprimar Mădârcă Mircea. Laudați primar. Doamna Bus Florentina, căruia îi mulțumim pentru frumoasele costume care le aveți aici pe scene expuse. Doamna Viorica Bulsan, fostă învățătoare, tot respectul pentru dasă. Doamna profesoară Roxana Crișan, împreună cu elevii școlii gimnaziale din Teliuc. Da, gata. Domnul director, Super, mulțumesc. Nicolae Cârstea. A mea e oare, a mea că cunosc-o pe picioară. Se întâmplă lucruri frumoase, pictură în biserică nu se aplaudă, dar aici sunt luminate toate și să le mulțumim, pentru că e lucru mare să... Șezătoarea din Teliuc, cu cei dragi
iată, ai noștri și să ne plenăm amintirile cele mai frumoase și să le arătăm nepoților și strănepoților și copiilor de la școală cum am crescut. Am străfulgerat cu gând, oare cine sunt eu? Oare cine suntem noi, fiecare? Nu cine sunt eu atunci când cel care știe totul sau care crede că știe totul, ci este acela care are înțelepciunea de a învăța în fiecare zi, din orice situație, din orice întâmplare și de la oricine. Și aș adăuga chiar și de la copiii aceștia mici. Ar trebui să învățăm să redobândim ceea ce noi am pierdut atunci când am fost copii. Frumusețea aceasta sufletească, seninătatea, bucuria de a ne bucura de viață. Și spun asta fără să fac o tautologie, ci bucuria de a te bucura de viață pe care noi, împovărați de atâtea griji, le-am uitat. Primăvară făceam o mingiugă din aia mică și la noi spunea la jocul ăla ogoi. Așa îi spunea, da. Deci vă aduc un sac de păr alb. Chiar vă rog, mai mult ogoia și veniți și ne jucăm aici ca altă dată. Cel mai frumos este aducere aminte. Asta de fapt înseamnă șezătoare. Uite, să ne adunăm, să discutăm și să mai glumim și să, practic, să ne mai unim. Asta e problema noastră. Știi că glumesc, nu te super cu mine. Chiar vă așteptăm la joc să se așeze mai bine sau mai bine. 10, mai plecau. Ce vrei? Bere? Călin, cred că mâncăm 20 de lei măcar. Ce? Normale. 7, le-am luat. Dă-mi jos aici și ne povestește. No, de aici am transportat noi minereu. Da, da. La uzina de pe și pește. Aici am lucrat de copii, de la 17. Aici spune mai pot. Unde e gropa asta, de aici scoteam. Spre Călare. Spre Călare. Bagă oaia. Pică lumina pe oile alea. Aici nu mă uit, e pășune asta aici. Daniel a făcut fartul. Este un buton cât jumătate de ecran, nu mă apeși pe el, atâta. Aici am poză. Hai, Daniel, du-te acolo. M-a găsit fotograf. Vrei cu atât de lucru?
Tot așa de... Ne prindeți pe toți. Mai cam vreo 6. Da? Între două nu te plouă, dar nici bine nu-ți mere. Am și laba lungă. Asta e. Vezi că ai și pix, adică puteai să... Da, acum treceți aici? Hai să mergem. Hai să facem și eu. Hai că ne face. Să vină și Călin. Nu mai sunt două, atunci am lângă doi. Nu te băga la negre. E bine că atunci apare busană mai mică. Trageți burțile. Acum am pe spate de poamă. Să nu le și la Dar ce te-ai gândit la prost? Deci băieții ăștia seară s-au spart. Aici avem reziduri de minereuri. Și am prins o vreme superbă. Și iată-mă și pe mine. Colegii mei sunt în spate. Bate vântul să umple. Da, Asta și ce faci să faci? Sahari? Da, da. Deci da, poți face poze și Vânt aici să faci ședințe foto. Ședințe foto, tăbălă și cu mine. Știi cât era? Gunoaie. Până în cotul ăla acolo. Călinul. Foarte frumos. Astea la început de primăvară, că se duce vin. Hello! Aici suntem la baraj și arată superb. Am prins o vreme foarte frumoasă. Hello! Am prins o vreme deja cum este Xara cu ochii ăștia ei, deci e o vreme superbă și avem în spate gaza noastră de la Poarta Soare. De ce mirifica? Ce nu mai soare în noi? Asta e, ciao, no, ciao! Vă așteptăm la noi în zonă, în noua stațiune turistică. Pa! Teliux scrie pe voi. Exact, să mergeți, să veniți. Cisterna. Da. Vă așteptăm. E super. Județul Hunedoara. Sunt multe locuri de vizitat aici. E păcat să le pierdeți. Mai ales că, na, suntem la noi în țară, nu trebuie să mergem departe. Mergem cu mașina, ajungem repede. Și dacă aveți noroc, prindeți și vreme frumoasă și vedeți și locuri frumoase. Hai, vă pup, ne vedem mai târziu. Altă comunitate, nu începe să când erau foarte care nu poate să nu mai Foarte mâncare. scopiatul de aia plată, să o fac să sară. Am ajuns la biserica din lacul Cinciș, care este acolo în spatele meu. Aici e una din biserici a satelor alea care au fost străbutate. Deci pe fostul lac, actualul lac au fost două sate, Cinciș, Șerna, că dacă ați citit acolo, este și la zona turistică Cinciș, Șerna, două sate și 3 cătune. Au fost Moara Ungurului, Baia Craiului și Bălana. Deci astea au fost 3 cătune. Cătune ce înseamnă? Grupuri de case mici de 7, 8, 10 case, da. Și două sate mai mari care au fost chiar acolo lângă unde e mai larg. Unde e podul acolo, da. Asta, în momentul când s-au strămutat și s-a făcut barajul pentru alimentarea cu apa combinatului siderurgic în 1960, toate s-au strămutat pe vatra satului actual Cinciș, unde sunt 243 de locuințe în momentul de față. Bun. Casele, majoritatea au rămas aici, acoperite de apă. Oamenii și-au luat în grabă, li s-au dat material de construcție și-au mai luat din casă. Deci dacă avem un muzeu la Cinciș, îmi pare rău că nu-l vedem acum, la Cămin, în care fiecare casă, înainte de a fi demolată, ce puteți să-și ia oamenii, au fost fotografiate. Doamne, niște case superbe, cu târnați, case mari, gospodării. Ori venit comuniști și le-au ras pe toate, le-au construit acolo, dat la toți 800 de metri pătrați, oameni care aici au avut 1 hectar, 2 hectare de teren, au avut gospodării, le-au dat 800 de metri pătrați, un corsetat în aia 800 de metri pătrați, au făcut CAP-ul, i-au băgat acolo, ăsta e satul vostru.
Și asta au rămas traumatizat. biserica. Da, asta a rămas biserica, asta e biserica greco-catolică, a rămas pentru că nu a fost acoperită de apă. Cea ortodoxă o luat din ea freșcele, o parte din freșcele sunt acolo la muzeu, adică un muzeu, va fi un muzeu la Cinciș, unde ați văzut lângă biserică clădirea mare unei schid. Jos, în partea de jos, apare ca muzeu și sunt niște frește luate din biserica veche de aici. Și biserica au rămas și au acoperit-o apele. Deci ea când scade apa mult, când îi secetă sau, mă rog, anumite condiții, cum au avut de reparat la un moment dat acolo la vana de fund și au coborât nivelul, îi se mai vede încă turnul, o parte din el. Nu. Și în rest sunt fundații, dacă scade apa, se văd fundații de casă, se văd anumite... Așa e. ATV aici cu ATV-ul. Hello, am ajuns la Aventura Lac și o să vă pun eu undeva o filmare cu prețurile, dar este foarte fain aici. Se vede lacul în spatele meu și este soare. Și intrăm să vedem dacă bem ceva, dacă ne uităm la ceva, nu știu încă planul. Dar vedem. Căsuțele astea, aceste căsuțe, din câte am înțeles, se pot închiria. Fix aici pe... Bine, nu e chiar malul lacului, dacă putem să zicem așa. Și în spate undeva acolo, după aceste căsuțe și așa în spate, cred că vedeți piscina. E o zonă foarte frumoasă, zic eu. Hai, vii la mine. Încă. Da. Cum așa? Ce culoare ai tu? Da? Dar ce culoare ai tu? Ce culoare ai tu? Uite că și țara fără tine. Uite că și țara fără tine. Da. Da. Să sortează. Vă potriviți. Să sortează. Să sortează, mică. Mică, să sortează. Pisu, cum te cheamă pe tine? Ia zi tu. Te bucuri de priveliștea asta frumoasă aici. Poate te prindem și pe tine cu drona. Așa, Pisu. Trebuie să recunosc că nu știu de ce am venit aici, pentru că mi este cam frică să mă duc în partea aia, că mi se pare mult prea aproape de apă. Dar, da, am zis să mă plimb puțin, pentru că este o locație foarte frumoasă. Haideți să vă arăt și vouă. Cam așa se vede și o să încerc să mă duc așa încetunel aproape de apă. Este un ponton. Cred că mai mult de atât nu o să mă duc, dar arată absolut genial aici. Sper să nu mai vină nimeni, că se mișcă acest ponton și mă ia cu emoții. Ia, să vedem dacă apare cameră cu mine. Să te filmez. Și de o bună. Hai, mergi pe jos. Ia uite. Spunem hello la lume. Spunem hello. Hai. Opa! Gata. Adu-te la Mary. Și drona. Când poți asta? Nu este de vacă, nici de burtă. Da, reparăm telefonul și niște... Un cățel acolo pe acoperiș. Și încă unul aici care ne ceartă. Da. Mai cineva să pun une, fac eu pe preotă, că am voce. Numai dacă îți pui patrafirul, să ne băgăm sub patrafir. Mă se bag pe... Hai, hai. Da, mă, uite, Bobora, ți-ai făcut loc aici, mă? Eu vezi cu ciocanele, nu-ți convine în legiunea. Ceva ne-am dat ultimul cer, da.
Nu, ultimul... Dar ăsta de ce s-a făcut aici? Foișor. Nu, Grigori. De la astea nu-ți mai trebuie. Da, mai la gătă. Îi în apă. Nici chiar așa. E chiar foarte liniște aici și plăcut. Și avem aici biserica. Cred că se numește Sfântul Petru și Pavel, dar nu sunt sigură. Mă iau după sfinții aceia de acolo. Și în partea aia sunt colegii mei care se plimbă și am prins o vreme atât de frumoasă astăzi. E superb. Merge ca un model. Exact, ca o panteră. Dar pare că îi place atenția. Hai și tu jos. Hai jos pe la noi. Hai jos pe la noi. Hai Jesu. Cred că trebuie să te duci tu să-l iei. Nu că sare, dar nu la tine. Hai. Uite, ce cute. Cu gheara se joacă, aia face și Alinda. Stai mă, că am dat rec, mă. Așa. Și dă invers să-și întoarcă. Acum stai să fac și un bumerang. Stai să deschid Instagram-ul. El muncește și noi cu bumerangul. Hai, mică. Stai! Șezble. Pregătește-te. 1, 2, 3. Hai, start. Pune-le numai încoace, nu că se incendiară. Faci, mă, nu s-a arde, terminați, bă. Terminați că nu s-a arde, bă. E de la grăsime. Hai un pic, mă, că dar stingă focul. Lăsați să lucru. Da, mă, lăsați să lucru. Și Dumnezeu aveți. Bă, dar nu ne punem focul la unde tot. Mă, terminați, mă. Hai că mâncăm. Daniel, ia hârtia aia de sus de acolo. Eugenia. Și-a tot Cristi la 2 litri, nu vrei? Câte artă și da. Nu s-a ajuns. Nu s-a ajuns la mine acolo. Feeling disappointed. Vedem și pasta. Ta-da! Iar l-ați deschis așa. Păi, că e sexy acum. Bă, fac asta, nu pot. Păi nu știu ce face acolo. Ăla nu face nimic, că deja l-ai tras pe ăla. Doar îl pui și există. Nu? Păi, foarte amuzantă melodia asta când le mușcam pe când. Bă, voi v-ați scos. Suntem în spațiul de relaxare și mi se pare super fain. Acest, mă rog, este un scaun, un fel de palmă de soare. Îmi place mult de tot și îmi plac și grinzile. Și toată ideea acestui spațiu mi se pare foarte tare. În caz că vrei cumva mai multă liniște, mi se pare foarte mișto.
dați seama, sau o să vă dați seama că am ajuns acasă, pentru că atunci când desfac bagajul, aici am un pisic. Un pisic. Ce faci, Teodor? Ce faci tu, mă, băiatule, mă? Ce băiat frumos. Cel mai frumos băiat. Uite, uite. Gata, vrei să ieși din bagaj? Oh. A fost bine?